Cât de ușor sau cât de greu dați binecuvântare pentru împărtășanie? Păi, cu ajutorul lui Dumnezeu, pe cei care spovedesc prima dată și au niște păcate grele, le explic. După ce îi spun păcatele, zic, uite, dragul meu, acum ca să știi, matale, că suntem numai eu și matale. Uite aici, ce mi-au zis mie Părintele Cleopa, eram preot la Oradea primii 3 ani și una din surorile mele, că am amândouă acolo la Oradea, așa, zice către mine, măi frate, măi Părinte Serafim, iartă-mă, tu ai fost învățător 20 de ani, ai tot cu zâmbetul pe buză, tu acum ești preot, faci sântare și nu mai ești ăla. Și am zis, soro, nu supărat, e adevărat, dar eu nu știu de ce. Și am gândit eu după câteva zile să ajung la Sihăstria, unde predica Părinte Cleopa la sute de oameni. Și când am ajuns eu, Părinte Cleopa nu mai predica, s-o legat de mine în public. Și eu zis, matale, dacă ești preot, de ce dai trupul sângelui Hristos? Că sunt eu în gură de aur, zice, sângele meu îl vărs pentru dreapta credință în Hristos. Dar lui Hristos nu se dacă nu de voi canoanele. Și eu am zis, Părinte, m-ați rușinat în public și nu supărat, că așa fac eu. Dar, Părinte, dacă eu fac în sfinția ta, oamenii nu mai vin la mine să spovedească. Dar Părinte răspunde, băi, părințele, ține minte ce spun eu. Bă, mai bine cu 50 la rai decât cu 500 la iad. Hai la mine în chilie. Oamenii au plecat și m-am băgat în chilie. Ia cartea Molit Felnic, la pagina 67, unde scrie canoane pentru cei care se mărturisesc, mi-o pune în față. Nu, uite, Părinte, matale, când vrei să spovedească omul, îl mai ajut și matale, dacă el ți-o zi ce-o vrut el, vrei să te ajut eu cu niște întrebări, cu gânduri. Da, trecem la cuvinte, la fapte. Și după ce și-a spus omul toate, că l-ai ajutat și tu cu întrebări, zic, nu, uite, vezi, păcatul, ești căsătorit și greșești cu altcineva, se cheamă preacurvie. Uite ce scrie aici la canalele Sfântul Vasile cel Mare, 15 ani oprire de la împărtășanie. No, păcatul sodomiei și gomoriei, cu omenirea e o sodomă și o gomoră cu mass media care îi descălește, de micuț. 15 ani oprire de la împărtășanie. Și eu zic, Părinte, cum să oprești 15 ani omul? Nu, Părintele, nu trebuie să oprești 15 ani. Uite, dacă omul și-a spus toate păcatele, canonul e numai pentru unul, pentru toate, care e mai mare. Și zice că a făcut sodomie, gomărie, avort. Pentru păcatul ăsta, mai mare, primești canon. Dar dacă vrei să se reduce canonul, nu sunt, ai 15 ani nespovedit, atunci, uite, dacă promiți și te sâlești după puterea ta să postești lunea, că n-ai diabet, n-ai o boală gravă, lunea, miercurea, vinerea, cele 4 posturi peste an în care se reduce 4 ani, scrie acolo la canoane. Faci asta, da, Părinte, bun, 1 an de zile pentru astea, să duce 4 ani pentru post, mergi la biserică încă 1 an, faci niște rugăciuni încă 1 an, citești pe cărți sfinte, la 3 foi dacă citești, se reduce 1 an. Și ce către mine persoana aspect, Părinte, eu o să citesc 30, că vreau să mi se reducă 10 ani. Și-și făcut rost de cărți, ne vorbește Părinte Cleopa, încă sunt 19 cărți. Și ce s-a întâmplat cu respectivul? S-a căsătorit, are 5 copii, se întâlnește cu femeia și îl chemam să meargă cu mine la Dej, la penitenciar. Eu spovedeam pe pușcăriași într-un colț și el le predica. Da, după 1 an i-am dat pe Dumnezeu, nu peste 15, dar el s-a ținut. S-a oprit de la păcate, că cel mare canon este părăsirea păcatului și schimbarea vieții, m-am zis. Și citea și băgat în cap altceva. El care era străin, acum a învățat pe alții. Și iată la ce spori. Deci de la 15 ani la 1 an. Dar după aceea de-abia aștepta să vină posturile, ca să meargă la biserică, să citească. Nu mai avea timp de război, de politică, de socializări, nu era timp de asta, că avea alte preocupări. Îți fărea inima pentru suflet.